Emisiune susținută de Alumil. Tradelift by Stanley. Piatra online, generator de inspirație. Roof Architecture. Amenajarea corectă a unui spațiu medical, fie că este vorba de o clinică, un spital sau un cabinet, influențează în mod direct experiența pacientului, dar și calitatea actului medical. Despre designul spațiilor medicale, dar și despre multe alte subiecte, discutăm astăzi la Casa Magazin. Bună dimineața și bine v-am regăsit! Sunt Alexandra Conea și vă invit în următoarele 30 de minute în lumea designului de interior și al arhitecturii. Haideți să vedem care sunt subiectele ediției. Astăzi la Casa Magazin ajungem la Cluj. Vorbim despre cum transform apartamentele comuniste mici și rigid compartimentate în spații moderne și funcționale. Și dacă nu știai, 87% din locuințele din România sunt construite înainte de 89. De la design interior trecem la exterior, unde continuăm seria dedicată amenajării grădinilor în perioada de toamnă. Inteligența artificială nu mai este doar pentru case smart, află cum îți poate ajuta și animalele de companie. Mai discutăm și despre designul spațiilor medicale și care sunt provocările amenajării și funcționalizării clinicilor stomatologice. Și dacă v-ați întrebat cum sunt gândite și proiectate gamele de mobilier, astăzi vă dăm răspunsul. Toamna este momentul ideal pentru a pregăti grădina pentru sezonul următor. Ce avem de făcut aflăm acum de la arhitectul peisagist Diana Gâdea. Toamna este o perioadă esențială pentru amenajarea grădinilor, când peisagiștii și horticultorii pregătesc terenul și plantele pentru a asigura o creștere sănătoasă și armonioasă în sezonul următor. Continuăm seria dedicată designului spațiilor exterioare alături de arhitectul peisagist Diana Gâdea, iar astăzi vorbim despre selectarea speciilor de plante și cum creezi diversitate în grădină. Sunt aici cu Ionuț, care mă ajută dintotdeauna în implementarea acestor proiecte. El este inginer horticol și știe cel mai bine ce trebuie făcut în aceste momente. Și acum te întreb pe tine, Ionuț, cu ce începem? Păi, în primul rând, începem cu pichetarea zonei pentru plantare, apoi săpăm, facem groapa, pregătim groapa pentru plantare, băgăm arborele, punem îngrășământ pentru înrădăcinare, astupăm un picuț din balot, tasăm, udăm pentru a ieși aerul din pământ, pe care astupăm groapa și tasăm foarte bine solul ca să se lipească pământul de rădăcină. Pregătirea solului este crucială, iar o practică recomandată de horticultori este îmbogățirea solului cu pământ fertil și îngrășământ. În cazul solurilor argiloase, este important să se adauge pământ de calitate superioară pentru a permite o mai bună aerare și o dezvoltare rapidă a rădăcinilor. Nu tot timpul știm ce s-a întâmplat în pepinieră și atunci, pentru a asigura o înrădăcinare mult mai rapidă, ca planta sau arborele să nu sufere, ar trebui să punem un îngrășământ pe bază de fosfor, care ajută la înrădăcinare. Deci înrădăcinarea se va produce mult mai rapid, pomul sau plantele nu vor suferi și atunci perioada de stres va fi mult mai scurtă. Pentru a avea tot timpul o grădină verde și colorată, se recomandă alegerea de specii de plante din familii diferite, care se completează armonios. Pe lângă arbori pot fi incluse plante precum lavanda și iuca, care adaugă texturi și culori variate în peisaj. Aceste plante sunt ideale pentru borduri și zone decorative, fiind și ușor de întreținut. Pentru a crea diversitate în spațiile amenajate, arborii sunt aleși din diferite familii, din diferite specii și cu tot felul de varietăți. O varietate de arbore este cireșul japonez, care poate să fie altoit. Și în grădina asta și în orice grădină pe care o proiectez, vreau să am un echilibru între plantele ce își păstrează frunza verde pe timpul iernii, plantele care sunt ca structură, îmi creează efect în orice anotimp, și plantele perene. Pentru cei care preferă să amenajeze singur grădina, se recomandă măcar o consultare inițială cu un profesionist pentru a înțelege mai bine nevoile fiecărei plante și condițiile de îngrijire. Este recomandat ca în momentul în care facem o astfel de amenajare
să încercăm măcar pentru o consultanță, pentru niște sfaturi, să apelăm la un specialist, să ne și documentăm foarte bine ce experiență au acei oameni în spate și ce pot face și cu ce ne pot ajuta. Specialiștii pot identifica corect cerințele fiecarei specii și pot oferi sfaturi utile pentru plantare. Astăzi la Casa Magazin ajungem la Cluj. Vorbim despre cum transformă apartamentele comuniste mici și rigid compartimentate în spații moderne și funcționale. Și dacă nu știai, 87% din locuințele din România sunt construite înainte de 89. Inteligența artificială nu mai este doar pentru case smart, află cum îți poate ajuta și animalele de companie. Mai discutăm și despre designul spațiilor medicale și care sunt provocările amenajării și funcționalizării clinicilor stomatologice. Și dacă v-ați întrebat cum sunt gândite și proiectate gamele de mobilier, astăzi vă dăm răspunsul. Apartamentele construite în perioada comunistă au compartimentări rigide și spații reduse de depozitare. Tocmai de aceea necesită astăzi o reconfigurare profundă pentru a răspunde nevoilor de locuire contemporane. Situat într-un bloc construit în anii 70 din Cluj-Napoca, acest apartament cu 2 camere și o suprafață de 40 de metri pătrați a fost complet reamenajat într-un stil minimalist. Proiectul realizat de designerul Lucia Guțiu a presupus transformarea spațiului vechi într-o locuință modernă, aerisită și luminoasă, aliniată nevoilor contemporane. Astăzi ne aflăm în Cluj-Napoca, într-un apartament vechi, într-un bloc construit în anii 70. Am preluat apartamentul într-o stare nu chiar bună, avea finisaje făcute undeva prin anii 2000. Am schimbat toată partea de instalații electrice, sanitare, a fost schimbată inclusiv centrala, caloriferele, sistemul de încălzire. Peretele din spatele meu a fost modificat parțial pentru a crea o suprafață vitrată, pentru a permite luminii să intre dintr-o suprafață în cealaltă și pentru a crea iluzia unui spațiu mai mare, mai încăpător și mai aerisit. Cu o compartimentare semidecomandată, apartamentul avea o structură comună întâlnită în construcțiile din acea perioadă, având un culoar de trecere prin living către dormitor și baie. Modificările principale care au fost aduse spațiului au fost crearea unei suprafețe vitrate și totodată, în dreapta mea se afla un balcon închis, balcon la care am renunțat pentru a crea o zonă de luat masa. Fiind un apartament în bloc vechi, unde am refăcut absolut tot ce ține de instalații, am refăcut pereți, am reparat fisuri, am placat tavanele cu rigips, investiția a depășit suma de 50.000 de euro. Pentru a obține o atmosferă calmă și echilibrată, gama cromatică aleasă a inclus tonuri neutre și calde, predominând nuanțele de alb, gri și bej. Mobilierul, realizat pe comandă de o firmă locală, a fost finisat cu suprafețe lucioase menite să reflecte lumina și să creeze o senzație de volum și luminozitate. Pentru a aduce o pată de culoare în amenajare, atât patul cât și canapiaua au fost alese în culori pudrate, pastelate. Accentele de negru și gri adaugă un contrast plăcut, fără a încărca vizual spațiul și se regăsesc în toată amenajarea. Pentru un aspect sofisticat și unitar, peretele din spatele televizorului din living a fost placat cu profile decorative din duropolimer. Această alegere nu doar că adaugă textură și profunzime, dar pune în valoare spațiul, păstrând în același timp paleta de culori neutră. Amenajarea în linii minimaliste și modificările structurale dau o nouă viață spațiului, făcându-l perfect adaptat stilului și nevoilor contemporane. În minutele următoare vorbim despre inteligența artificială și animalele de companie. Este vorba despre o litieră inteligentă care are abilitatea de a diferenția între mai multe pisici sau care ne anunță dacă animalul are probleme de sănătate. Tehnologia a început să joace un rol esențial și în îngrijirea animalelor de companie. De la jucării interactive până la dispozitive de monitorizare a sănătății, inovațiile tehnologice fac viața mai ușoară atât pentru animale cât și pentru stăpânii lor. Unul dintre cele mai recente produse care reflectă acest trend este vorba despre o litieră inteligentă automată creată special pentru proprietarii de pisici cu un program încărcat. This is an automatic cat litter box. It helps you if you're busy over the week, you're working hard, you work a lot.
So if you're away, the toilet cleans itself, so you don't have to worry about your cat. Maybe it doesn't have a clean cat toilet, especially our bigger cat toilets. Noua litieră este dotată cu o serie de tehnologii avansate care o fac unică pe piață. Principala caracteristică este sistemul său de autocurățare, care folosește senzori și mecanisme automate pentru a separa deșeurile și a menține litiera curată timp de până la 7 zile fără intervenție manuală. Această tehnologie nu doar că oferă confort, dar reduce și riscul ca pisica să evite litiera din cauza murdăriei, contribuind la o igienă mai bună. They weigh the weight of your cat, so you can even get some health feedback within the app. I can also show you how many times did your cat go to the toilet, how heavy was your cat, maybe it's losing a lot of weight over time, maybe it's gaining a lot of weight. It will give you some health feedback to say, hey, maybe you should go to see a veterinarian since it's there might be a problem. Flexibilitatea este un alt aspect care face această litieră deosebită. Spre deosebire de alte produse similare care pot necesita un tip specific de nisip, această litieră inteligentă este compatibilă cu orice tip de nisip aglomerat. Inside is a waste department. You can store poo, so to say, up to 7 days without ever cleaning it. Of course, we recommend checking it once in a while, but it will tell you when you have to clean it, and then you can exchange. Also, you can store cat litter for up to 1 week without any problem, without any refueling. So it's quite convenient. Inovațiile în domeniul îngrijirii animalelor continuă să evolueze, iar litierele inteligente sunt doar un exemplu din această tendință. Cu senzori avansați, funcții de autocurățare și aplicații conectate, tehnologia permite acum o mai bună gestionare a sănătății și igienei animalelor de companie. Cum sunt gândite, proiectate și lansate gamele noi de mobilier? Care sunt noile tendințe în industria home and deco? Aflăm din materialul următor. Industria mobilierului și a decorațiunilor pentru casă evoluează continuu, iar producătorii se concentrează tot mai mult pe colaborare, sustenabilitate și inovație pentru a răspunde cerințelor actuale ale pieței. Văd că anul acesta ați venit la Bifesim în colaborare cu alte branduri. Ce poți să-mi spui despre această colaborare și cum funcționează ea? Această colaborare a născut în primul și în primul rând printr-o prietenie. Ne-am împrietenit cu colegii care se ocupă de partea grafică, în mod special de tapet. Și atunci, de la masa de seară, de la cină, de la o discuție de prietenie, am ajuns să facem o chestie care consider eu că atunci când suntem mai mulți, o echipă întregită, lucrurile cu siguranță ies mărețe. Această abordare facilitează schimbul de expertiză și deschide noi perspective pentru fiecare brand în parte, ajutându-i să adreseze în mod mai eficient cerințele pieței. Poți să spui mai multe despre cum vezi producția în România și despre cum îmbinați conceptul de design în producție? Uite, o să-ți vând un artificiu pe care noi îl implementăm de fiecare dată. Mai nou, fabricile au câte un om de specialitate, în cauză aici să spun că sunt eu, da? Și atunci noi trebuie să avem oarecum o predictibilitate, să avem o viziune și să ne gândim cam ce s-ar putea implementa pe piață cu un an, doi înainte. De exemplu, tot ce vezi acum în stand sunt produse gândite de 2-3 ani și aduse pe piață odată cu trendul. Încercăm cât de mult putem să fim actuali, încercăm să fim atemporali. Sustenabilitatea este o tendință care s-a extins la nivel global și, în prezent, este apreciată de consumatorii care caută nu doar produse frumoase, ci și realizate în mod etic. Astfel, integrarea resurselor locale și prioritizarea sustenabilității devin un punct forte al producătorilor de mobilier care își doresc să rămână competitivi și responsabili. Cum gestionați clienții din ce în ce mai și gusturile clienților din ce în ce mai sofisticate, clienți care merg la târgurile internaționale de mobilă și doresc din ce în ce o calitate mai bună a produselor? Și noi, la rândul nostru, încercăm să implementăm în fabrici utilaje care să ne permită să aducem calitatea la o scară mult mai înaltă. Investim foarte mult în noi, ceea ce este foarte important. Tot timpul investim în noi. Nu ne gândim să facem produse de masă, ne gândim să facem produse de serie, produse de foarte bună calitate. Ne ducem și noi la școlarizare, învățăm și noi tehnologii noi și astfel ne dorim din ce în ce mai mult să le implementăm. De unde vă furnizați materia primă? Este din România? Foarte bună întrebare, apreciez. Materia primă încercăm cât mai mult să o luăm din România, da. Ne susținem între noi, ne dorim să ne susținem între noi și apreciem calitatea românească.
Se remarcă o preferință pentru produsele care îmbină simplitatea cu eleganța și care reflectă un stil de viață sustenabil. Materialele naturale, liniile curate și culorile neutre sunt în topul preferințelor, oferind un aspect modern și aerisit locuințelor. Pentru a obține un spațiu medical optim, este necesar un design atent gândit care să îmbine estetica cu funcționalitatea. Amenajarea spațiilor medicale presupune selectarea materialelor potrivite și crearea unor fluxuri de circulație eficiente. Dar despre toate acestea ne explică arhitectul Raluca Boroș. Proiectarea și amenajarea unui spațiu medical necesită o abordare specializată care îmbină aspectele tehnice și de funcționalitate cu nevoile psihologice și confortul pacienților. Alături de arhitectul Raluca Boroș, mergem în vizită pe șantier la un proiect de amenajare a unei clinici stomatologice pentru copii. Mă bucur să vă am oaspeți din nou într-unul din șantierele RUF. Sunt arhitect Raluca Boroș și astăzi ne aflăm în cel mai nou proiect medical la care lucrăm, respectiv 3 compartimente diferite care se pot afla în cadrul unei clinici stomatologice. Respectiv, avem o zonă de radiologie care deservește toate celelalte spații, avem o parte de kids, adică o zonă în care tratăm exclusiv copiii și există o zonă foarte interesantă, am să o numesc Dreams, pentru că e partea în care pacienții visează fiind sedați. Clientul nostru a avut o viziune pentru cea mai mare investiție stomatologică din acest an, realizată pe 3 niveluri, cu cabinete, cu zone foarte clar definite și în acest moment ne aflăm în spațiul care va fi destinat copiilor. Asta înseamnă că avem un spațiu extrem de particular care trebuie să alunge frica și temerile, care trebuie să dea părintelui cea mai bună certitudine a desfășurării actului medical în condiții nu doar igienice, dar și psihologic safe, încât copilul să aibă o reacție foarte bună la tot ce înseamnă tratament medical. Iar din punct de vedere al provocărilor, este o nebunie să te inserezi cu o zonă medicală într-un spațiu preexistent. Este esențial ca fiecare componentă, de la instalarea echipamentelor și fluxul de lucru până la selectarea materialelor și a designului interior, să contribuie la crearea unui mediu sigur și primitor. Practic am păstrat plafonul din beton armat și planșeul, am ras tot până la stâlpii de rezistență, am realizat un releveu al situației existente ca să vedem foarte clar care sunt elementele fixe, stâlpii de rezistență, traseele și coloanele sanitare, de unde ne putem conecta cu viitoarele băi și am mers mai departe la trasarea cabinetelor. Este o pardoseală pe piciorușe sau o pardoseală supraînălțată. Ea se află amplasată cam la 10 cm de planșeul de beton al clădirii și ne permite nouă, cât și colegilor noștri de la instalații, să tragem toate traseele și în special traseele foarte particulare pe care le are un scaun dentar, un unit dentar, începând cu vacuum și aer comprimat și terminând cu apă, cu aer și așa mai departe, inclusiv partea electrică, pot fi foarte ușor trase prin canal cablu prin intermediul acestor piciorușe, fără a mai găuri și a mai strica ulterior pereții. Tablourile electrice și toate instalațiile au fost dimensionate pentru această funcțiune, însăși dimensiunea tabloului este mult mai mare decât cea a unui obișnuit, pentru că avem aproximativ 50 de circuite pe un etaj. Am ales să împărțim în 3 zone distincte, a fost o alegere personală, ca în cazul în care se întâmplă ceva, să putem opri unul din tablouri pentru mentenanță și celelalte cabinete, respectiv restul clinicii, să poată funcționa. Un spațiu medical dedicat copiilor trebuie să fie organizat astfel încât să optimizeze fluxul pacienților și să ofere un mediu sigur și prietenos. Recepția trebuie să fie situată în apropierea intrării, iar fluxul de acces la cabinete trebuie să fie cât mai clar și definit. O idee eficientă este separarea intrării în zone distincte, cabinetele sunt grupate câte 4 de o parte și de alta a recepției pentru a permite o circulație fluidă și a reduce aglomerarea în zonele de așteptare. L-am gândit și din punct de vedere al eficienței pentru a împărți distanțele de instalații și a reduce până la urmă costurile în utilizare.
a firelor, a traseelor electrice, a ventiloconvectoarelor, cu o zonă de cameră tehnică situată în inimă și ascunsă, evident, de ochii vizitatorului, pentru a putea împărți pe cele două direcții în mod echidistant și a echilibra toate sistemele care fac parte integrantă din conceptul de instalație. Pentru a ajuta micii pacienți să se relaxeze, în proiectul spațiului de așteptare este inclusă și o zonă de joacă, care are rolul de a reduce anxietatea și a îmbunătăți experiența copiilor. În episodul următor vom vorbi despre distribuirea instalațiilor și a sistemelor HVAC, dar și care este diferența față de spațiile rezidențiale. Tehnologia ne permite în prezent să transformăm modul în care proiectăm și construim spațiile interioare într-un mod sustenabil. Materialele fonoabsorbante reciclate și reciclabile au devenit tot mai populare datorită beneficiilor pe care le aduc atât pentru calitatea acustică a spațiilor interioare, cât și pentru protecția mediului. Acestea reprezintă o soluție eficientă și ecologică, rezultată din evoluția tehnologică și preoccuparea tot mai mare pentru sustenabilitate și sănătatea umană. Quindi i prodotti che vediamo esposti nello stand sono pannelli fonoassorbenti che hanno la duplice funzionalità, quindi sia tecnica di assorbire la riverberazione, quindi creare un corretto ambiente acustico, sia la funzione estetica decorativa, quindi di abbellire l'ambiente. Sono dei prodotti che nelle mani dell'interior design di chi progetta gli spazi rappresentano effettivamente una soluzione assolutamente utile, proprio perché decorano e allo stesso tempo creano un ambiente acustico ottimale. Materia primă din care sunt realizate provine din sticlele de plastic reciclat. Acest lucru le conferă o dublă valență. Sunt atât reciclate cât și reciclabile, aspect extrem de important pentru mediul înconjurător. Intanto la materia prima deriva dal PET riciclato, quindi è una materia riciclata e riciclabile. Questo è sicuramente molto importante perché sono prodotti che fanno bene all'ambiente e poi hanno tutte le certificazioni necessarie per essere posizionati all'interno degli ambienti pubblici. Materialele fonoabsorbante sustenabile reprezintă o soluție inovatoare și eficientă pentru îmbunătățirea mediilor în care trăim și lucrăm. Ediția de astăzi, Casa Magazin, a ajuns la final. Sunt Alexandra Conea și vă mulțumesc că ați rămas alături de noi. Subiectele le găsiți pe site-ul casamagazin.ro și pe platformele de socializare. Vă dăm întâlnire și sâmbăta viitoare la aceeași oră, iar până atunci să aveți o săptămână plină de inspirație. Emisiune susținută de Alumil, Tradelift by Stanley, Piatra Online, generator de inspirație, Roof Architecture.